Salutare, fraților! Bine v-am regăsit la un nou episod. De asta este cu Car Parking. Știu că n-am postat cu Car Parking, doar că n-am mai postat cu alte jocuri. Da, m-am mai postat de astea și Car Parking-ul l-am lăsat. Bine, nici nu prea mai joc, adică n-am cine știe ce pe cont, dar așa. Astăzi vom încerca să batem timp bonus, adică wow. Dacă avem, uitați aici, 50 de secunde să ajungem la destinație. Trebuie să ajungem, îmi pune așa un timer. Trebuie să scad 20 de secunde din timer. Deci dacă acum primesc 40 de secunde, eu am 20. Chiar dacă acolo scrie 40, dar dacă scad sub timp, trebuie să fac o provocare. Asta nu se pune. Că am făcut accident și era și prima. Așa, să dăm drumul la treabă. Adică, time drive, horse, wow, Lil Bro. Deci ne ducem mașina la mecanic. Păcate n-am interior la mașină. Deci. Wow. Trebuie să ajung la 60. Ce ai făcut, băi, că 3 minute la dispoziție, ce ai? Păi nu mă descurc. Minute și dacă mai rămâne decât, stați, dacă am avut 3 minute și 20, am scăzut 23 minute, dacă ajunge la ea și matematica asta cam grea. Așa, cred că vă las eu pe ecran, că acum nu mă duce capul. Gen, acum filmez, nu pun pauză, nu fac nimic. Wow! Cam tare merge mașina asta. Bine că n-am luat F90-le, că acum aveam 580 la oră. Așa. Bă, dacă... Îmi greu noroc cu ABS-ul și toate astea, că... altfel nu mai facem față. Lil Bro, unde vrea să-l duc? Te vrei pe vere să te duc? Nu mă întrebați de ce joc Link chip ăsta. Dar că, era imposibil. Wow, a fost 800 de metri. Să merg așa, Eu de obicei costă mă joc când e să merg departe în linie dreaptă. Ce... Wow! Deci dacă vreau, nu facem așa. Mă glumesc că e foarte ușor. Da, mă, trebuie să mai rămână 20 de secunde pentru că dacă... Wow! Gift found 22 din 20, nu știu. It's ar fi important. Deci, am bătut până acum, am avut 2, să zicem. 2 sau 1. Lil Bro, ce vrea să facă? Hai mă, că nu e mai departe. Mașina mergea singură. Ai văzut că a cotit singură? Nu e mai departe. Mașina mergea singură. Am tăcut pentru că am pus pe ecran. Mam, s-a făcut șeptar. Bă, s-a făcut X5 la spate. Bă, în F10 s-a făcut X5. Mam. La față. S-a făcut de la McLaren, de la față.
Haide, Lil, bro, urcă sus. Te duci, Lil, bro. Deci e car wash. Așa. Nu opresc filmarea, nu pun pauze când am misiuni, deoarece, voi o să ziceți că nu, că eu am făcut alte... What the fuck? Ce-a fost lag-ul ăla? Ce bine se mișcă. Acum dacă pun o frână, mă vedeți în poze. La pozele alea de la știri, poze pe filmare, mă vedeți. Ia că fac aici. Oare câte FPS-uri avea? Nu știu ce urmează în fața mea. Hai că să mișcă mai bine. E bine să mișcă. Mam. Tu unde vrea Lil, bro, să-l duc? Eu cum ajung pe partea cealaltă? Bă, eu cum ajung pe partea cealaltă? Misiune abandonată, e imposibil. Cum ajung acolo? Tai, n-am timp. Da, 2 secunde. Ai timp bonus. Am avut nevoie de timp bonus. Da? Așa. Așa. Cred că o să trebuiască să refuzăm. Ies din taxi mod. Nu s-a terminat episodul, doar că trebuie să vă spun. Deci, eu, când v-am zis că mă vedeți în poze, mă refeream la poze. Ce vrăjeală. A spicat în capcană. Așa. Am mai descoperit lucruri noi. Chiar dacă le știu pe toate pe rost. Ești nebun? Nu avem mașină. Cred că în următorul episod cred că o să avem invitați speciali. Dacă nu se joacă, cred că le voi da eu mașini. Sper că mi le dă înapoi, că altfel dau raport. La car parking, că ei nu se joacă. Peisaj frumos. Poză de Daniel, trag aici. Stați. Uitați unde am. Grafică. Unde i-a pus-o? Tai, băi, montele ăsta aici. Așa. Intrăm la dronă. Nu mă băgați de seama. Așa. S-a făcut și pop. Zele. Mergem. Ok. Și cam atât a fost și cu acest episod. Nu a fost foarte lung, deoarece nu. Uitați ce mașini am. Aceste 46. F10-le. M4 și F90, care costă din păcate bani.
Gen, uitați, dacă mergeți la New Cars, vă duceți foarte departe. Am avut și E60. Costă 900 când l-am luat. Da. Aici e 10. A, nu. Văd ce mașină e asta. Așa. Nu mă interesează de mașini. Acesta este F10-le. M4. Cesar. Audio ăsta îmi place rău, chiar dacă am BMW-uri. Și F10-le. F90, pardon. Bă, pot să-l resetez. N-am știut. Pe asta o am. Bă, nu, mamă, 200 lei o mașină. Așa. Și asta costă bani. Mașina asta doar cei care se jucau cu OG. Și mi-am mașina asta. Mai am pasta decapotabilă. Dubița nu trebuie să o vedeți. Mașina asta cred că doar la roleplay. Chiar o să fac roleplay cu ea. Și mașina default. Și cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, băgați acolo like-ul la blană. Dar nu rupeți, adică nu vă datorez tablete sau telefoane. Mașina lui tataie, cred că o să-i facem emblema. Pe episodul viitor o să aibă emblemă. Să caut că nu știu cum să facem emblema la Dacia. Scriem aici. Dacia. Alb. Dacia. Mamă, ce dreaptă a ieșit. Dacia. Ok. Cam atât cu acest episod. Eu am fost Teo și v-am pupat. Și pa, și pa!